Martorii lui Jehova. De ce studiem literatura până în 1948? Partea 1. Dumnezeu a rânduit în biserică, întâi apostolii, al doilea profeți, al treilea învățători, după aceea puteri de organizare, traducerea Weimut, 1 Corinteni 12:28. Organizațiunea lui Dumnezeu, prin urmare, este un aranjament ordonat și bine închegat al creaturilor sale devotate și supuse, pentru ca ele să poată lucra împreună într-un scop comun și în armonie cu scopul său, și pentru ca ele să poată face aceasta în pace și în unitate, fără ceartă sau conflict, ci, dimpotrivă, cu folos, cu o liniște mereu în mișcare și cu o stare plăcută a inimii și a minții. Intenția acestui subiect este de a prezenta adevărul și adevărata stare a lucrurilor, pentru că toți cei sinceri au dreptul să le cunoască ca să poată lua o atitudine corespunzătoare. După încheierea primului război mondial, mai cu seamă din 1919, au fost introduse și în România publicațiile societății Watchtower Bible and Tract Society din Statele Unite ale Americii, fiind traduse și publicate de către studenții Bibliei din România. Începând cu numărul 6 din 1922 al revistei Turnul de Veghere, publicațiile au fost tipărite la tipografia Viața, societate anonimă pe acțiuni de editură și publicitate din Cluj, deținută de fratele Sima. Din anul 1929 scrierile societății Watchtower au continuat să ajungă în România, de această dată prin filiala din Viena. Începând cu anul 1932, publicațiile Turnului de Veghere au fost publicate prin filiala din Berna, Elveția. Tot din acest an, începând cu numărul 13 al Turnului de Veghere până în 1937, editarea și publicarea s-a realizat în România prin filiala din București de către Societatea de Biblii și Tractate MDI, Martorii lui Dumnezeu Jehova, cu sediul pe strada Crișana, numărul 33. Literatura a fost tipărită la tipografiile din București, Cartea de Aur și altele. Din anul 1937, activitatea Societății de Biblii și Tractate MDI a fost oprită. Ulterior, în anul 1939, printr-o decizie a Ministerului Justiției, activitatea Martorilor lui Jehova a fost interzisă pe tot teritoriul României. Vezi monitorul oficial al României NR 161 din 15 iulie 1939, pagina 17. Odată cu izbucnirea celui de-al doilea război mondial, între anii 1939-1945 nu s-a mai tradus și publicat în România literatura societății Watchtower and Tract Society din Statele Unite ale Americii. În anul 1945, după terminarea celui de-al doilea război mondial, Martorii lui Jehova mulțumesc lui Dumnezeu pentru ajutorul său că le-a permis și în România ca să se poată înregistra pe bază legală, ca Asociația Martorii lui Jehova din România. Atunci, Asociația Martorilor lui Jehova a căpătat personalitate juridică, în baza sentinței Tribunalului Ilfov numărul 58 din 11 iulie 1945, care a apărut în monitorul oficial numărul 169 din 28 iulie 1945, pagina 4. Asociația din București era o filială a Societății din Brooklyn, ale cărei statute se află depuse la societatea, atât din Brooklyn, cât și din Berna, și ea a fost fondată în conformitate cu instrucțiunile primite de acolo și corespunzător cerințelor legilor din România. Scopul înregistrării asociației a fost ocrotirea și dezvoltarea intereselor morale și sociale ale membrilor săi, prin conferințe, adunări, șezători, etc. Vezi scrisoarea circulară București, 31 iulie 1945. Între anii 1945-1948 martorii lui Jehova din România au progresat uniți în închinarea curată și nepătată față de Creatorul lor. Având în vedere stările mondiale de după al doilea război mondial, Asociația Martorii lui Jehova, persoană juridică și morală, a fost interzisă și scoasă în afara legii de către comuniști în martie 1948. Vezi monitorul oficial din 9 februarie 1948, literatura interzisă. Chiar înainte de interzicerea lucrării în România, Societatea Turnul de Veghere a trimis reprezentant pe fratele Rutiman și prin el a dat informatori și instrucțiuni clare. Ce să facă frații în cazul în care se rupe legătura cu Societatea Turnul de Veghere din Brooklyn? Cităm din acest informator. Războiul a adus unele greutăți.
Eu am avut însărcinarea din partea fratelui Knorr, ca să cercetez aceste chestiuni și să-i raportez, ceea ce voi și face. Fratele Knorr mi-a scris: tu trebuie să spui fraților respectiv că interesele împărăției sunt cele mai importante în viața noastră. Acești frați au înțeles aceasta și au declarat în fața mea că se vor conforma și că ei consideră aceste chestiuni pentru deplin rezolvate. Ei și-au exprimat înalta lor apreciere pentru hrana spirituală adusă lor prin turnul de veghere. Turnul de veghere face parte din lucrurile cele mai scumpe ale lor. Fratele Knorr îmi scrie mai departe într-o scrisoare: dacă frații ar fi despărțiți de mama lor, atunci ei să iau o atitudine hotărâtă întrucât ei pentru instruirea lor țin numai la Biblie și nu urmează unui om oarecare, chiar dacă acest om ar urma după Biblie. Luați acest sfat la inimă. Hristos și-a luat împărăția. De aceea să fim curajoși întrucât continuăm să mergem înainte cu deplină încredere în Jehova cu serviciul nostru ca predicatori a Evangheliei a împărăției, pentru binecuvântarea tuturor oamenilor de bine și spre onoarea celui prea înalt și să răbdăm în aceasta până vine Armagedonul. Vă salut cu drag, al vostru frate și serv din mila lui Dumnezeu, A. Rutimani. Vezi Informator București 29 august 1947. Un exemplu practic ce e de făcut dacă se rupe legătura cu societatea ne este arătat în anexa numărul 6 la turnul de veghere 1948 pagina 6 paragrafele 28 și 29 de unde cităm: nu spre a înălța și spre a umfla oarecare creaturi, ci spre a ilustra calea dreaptă de acțiune, mai ales sub violență. Să ne fie permis să trecem în revistă un exemplu practic din istoria deceniului nostru prezent. Germania și țările invadate de către trupele conducătorului nazist au fost citate deja în aceste coloane. După ce conducătorul nazist ales al poporului german dizolvase filiala Watchtower în Germania și arsese literatura și a transportat la închisoare și în lagăre de concentrare pe martorii lui Jehova spre a înfrânge organizațiunea lor și spre a întrerupe legătura lor cu biroul central în America, acești servii ai Evangheliei continuară înainte să servească pe Jehova Dumnezeu, fără contact sau comunicațiune cu președintele societății sau cu servul filialei ei. Dar, asemenea și în Orient, aliații în timp de război al nazismului cotropiră un număr de țări prin agresiune brutală. În insulele Filipine, înainte de atacul asupra lui Pearl Harbor, Hawaii, Watchtower Society avusese un birou de filială cu câțiva frați care staționau acolo și cu 373 de vestitori ai împărăției împrăștiați pe multe insule. Apoi, prinții japonezi ai războiului își trimiseră oștile lor ca să invadeze țara. Acestea repede luară sub controlul lor totul și cauzară o împrăștiere a fraților noștri. Ele dizolvară organizațiunea martorilor lui Jehova acolo, sechestrându-i și ridicând pe servul de filială și aruncându-le într-un lagăr de concentrare cu alții, obligând pe aceia care mai erau încă liberi să lucreze subteran, neidentificabili în mod exterior, dar încă executându-și înainte serviciul lor. Ce s-a întâmplat acum cu privire la ei toți? Opritu sau din lipsa de instrucțiuni pe mai departe și statau ei jos în lenevie și să zică: noi nu putem să lucrăm ca servia Evangheliei până ce nu vom primi instrucțiuni de organizare speciale și scrisori de la președintele lui Watchtower Society, prin care să ne spună ce să facem acum sub aceste împrejurări primejdioase prezente? Nu, ei nu întrebară nicio creatură umană despre ceea ce presupuneau ei acum să facă. Adevărat, ei erau împrăștiați în toată țara, neavând nicio organizațiune văzută spre a lega împreună toate grupele poporului lui Dumnezeu. Ei nu aveau birou de filială cu un serv acolo la postul său. Ei nu aveau nicio cale secretă de comunicațiune cu corporațiunea americană a lui Watchtower Society. Dar ei aveau cuvântul scris prin care Domnul Dumnezeu vorbește acelora cu urechi de auzit, și ei aveau acces la cuvântul său, fie că ei aveau copii după el la ei sau aveau învățăturile și instrucțiunile scrise în inimile lor pentru consultare. Când veni ziua victoriei asupra Japoniei, 2 ani mai târziu, și eliberarea prizonierilor în insulele Filipine, urmă după aceea, servul filialei societății a fost eliberat și reședința de lucru instalată. O chemare la acțiune, pentru serviciul lui Dumnezeu, a fost trimisă afară, dar nu numai la un grup de dinainte de război, ci la o medie de 1033 de vestitori. După 1948,
Cei credincioși care au respectat instrucțiunile menționate mai sus, nu au mai primit de la nimeni nici instrucțiuni și nici hrană spirituală, rămânând la cele tipărite legal până atunci martie 1948. Deoarece aceste învățături corespund în totul cu Biblia și ne hrănesc, cum zice informatorul, până vine Armagedonul.